Auzi, dar de mâncat ce mâncăm? Că... Deci eu n-am mâncat nimic azi și am o bătaie de linguri în stomac de mă rupe. De... Bă, Dorele, ce mâncăm? Da. Dar ce nu mâncăm? Care adică? Păi, ia uite, bă, mănânci ce vrei tu, bă, aici, că ia uite, tot ce vezi tu în jurul tău, e pe meniu direct, e... Cum adică, mă? Adică... Ce... Tot ce e în jur e comestibil, cred. Știi, că trebuie doar să știi unde să te uiți. Uite, de exemplu, uite, frunzele astea. Ăla frumos, l-ai pus la fiert și am mai făcut ciorba de frunze și uite acolo, în boscheții aia, vezi, uite, fructele alea mici și roșii. Alea sunt, știi cum sunt, oldohănesc de vitamine, de minerale, de euceu, toate le are. Nu te mă pui, mă, pe mine să mănânc ciorba din frunze și minerale, din copaci, din boscheti. Nu te panică așa, bă, bătră, uite și tu câte ciuperi sunt pe jos, și ne mâncăm la ciuperi din asta de ne săturăm. Bă, palana, mă, pe asta e ciuperci otrăvitor, ai luat o gură, deci te ia spume la gură, ai paralizat de la gât în jos. Ce m-ai fi luat eu după tine, ruși, tu? Da, mă, nu te mai panică așa, ce ești copil, ce ai? Dacă mi-e foame și mi-e sete! Și ți-e doar de codul verde. Mă termină și cu miștourile acum. Da, mă, puțin, că vreau și eu să destelenesc atmosfera, dar fii atent cum face nebunule, o lăsăm pe astăzi, da? Ne-am antrenat destul. Da. Mai venim și mâine, vedem care